Bună ziua! În acest mic video am să vă prezint o alternativă a ceea ce se numește zapărul al doamnei dr. Hulda Clark. În cartea ei, e foarte bine descris acolo, e prezentat un circuit care aici l-am reprodus pe o placă de test, care funcționează, însă problema este că la ieșire nu avem 30 de kHz, avem undeva pe la 23-24 de kHz, din pricina faptului că acest condensator e de 4,7, ar fi bine un condensator de 5 nanofarazi ca să ajungem să avem la ieșire 30 de kHz. Mă rog, e destul de relativ. Poate funcționa circuitul ăsta. E simplu de construit cu un 555, 2 condensatori, 3 rezistențe și avem un circuit funcțional. Însă eu sunt foarte scrupulos. Aș vrea să am la ieșire 30 de kHz. Ei, pentru asta am găsit alternativa următoare. Pe site-urile chinezești, eu le-am cumpărat de pe Banggood, am cumpărat un generator de semnal unde pot să stabilesc foarte clar frecvența pe care mi-o doresc la ieșire, inclusiv amplitudinea semnalului și offset-ul. Foarte important. Și, bineînțeles, va trebui să-i cumpăr și o alimentare, aceasta fiind alimentarea, care, un alt avantaj, se alimentează de la 5V, intră în alimentator, de fapt este un step-up și îmi dă 12V cu care alimentez generatorul de frecvențe. Care generator de frecvențe este legat la niște sonde, care am să și, mă rog, de aici am mai făcut o legătură către osciloscop, cu care o să verificăm rezultatele. O ședință de tratament cu zapărul durează 7 minute și trebuie repetată de 3 ori cu pauze de 20 până la 40 de minute între ședințe. Acum o să încerc să găsesc un loc camerei de luat vederi. Să vedem dacă îi găsesc un loc. Mă rog, complicat, da? O să stea temporar aici. Timp în care o să branșez sondele. La chestia asta foarte interesantă sunt niște mănuși conductoare. O să-mi branșez o sondă la mâna stângă, o sondă la mâna dreaptă. În felul ăsta, printr-o mână trece curent, prin corp, iese pe partea cealaltă. Și pornim zapărul. Timp de 7 minute. Deja o să vedeți aici scrie că am la ieșire 30 de kHz, forma de undă este pătrat, deja este on, deci funcționează. Sunt branșat, mâna stângă, mâna dreaptă, și dacă ne uităm pe osciloscop, vedem frecvența este într-adevăr 30 de kHz și avem voltaj pic-to-pic 10V. Forma de undă este pătrată, deci funcționează. Prefer varianta asta pentru că
este mult mai ieftină și mai ușor de construit decât asta. Culmea. Deci asta, 2-3 piese, un rahat, practic. Păi dacă merg la magazin, trebuie să-mi cumpăr 555, trebuie să-mi cumpăr condensatorii, trebuie ajung la, știu și eu, 15-20 de euro. Pentru 25 de euro mi-am cumpărat și alimentarea și generatorul de frecvențe. Aici am foarte clar frecvența. Pot să mi-o aleg și pot să modific. Atenție, deci pot să aleg altă frecvență, nu neapărat 30 de kHz. Și chiar dacă n-am cutii la ele, o să găsesc o soluție să le bag într-o cutie. Prefer soluția asta decât asta. Mă rog, acum fiecare. Cine dorește poate să-și o construiască pe asta. Eu prefer pe asta. Mi se pare mai precisă. Funcționează perfect. Ei, acum o să stau conectat timp de 7 minute, cât durează o ședință de tratament. După care o să fac o pauză de 20 de minute, după care iară 7 minute conectat, iară 20 de minute pauză, iară 7 minute conectat. În total înseamnă aproape o oră și 10 minute. Da. O oră și 10 minute de tratament. Tratamentul acesta, nu știu cum să vă spun, dar funcționează al naibii de bine. Detaliile le găsiți în cartea doamnei dr. Hulda Clark, Vindecarea tuturor formelor de cancer se numește. Vă doresc pentru cei care au probleme, aceasta este o alternativă, o soluție. Alături de tratamentul, bineînțeles, de tratamentul prescris de medic și de tratamentul cu plante care este auxiliar acestui. Video-ul ăsta l-am făcut doar pentru a prezenta aparatul în sine. Pentru detalii citiți cartea. Dar aparatul ăsta chiar e o soluție viabilă. Și sunt foarte mulțumit de el. Foarte eficient. Ok, la revedere!